va interpreta două piese religioase. Așa. Bună ziua și bine v-am găsit! Mă bucur să fiu alături de dumneavoastră în această zi minunată și vreau să-i mulțumesc domnului Părinte Vârva pentru invitație. Dânsa face parte din grupul vedetelor, ați văzut la alte biserici din Cluj, la televizor și ne bucurăm foarte mult pentru că astăzi e cu noi aici pe scenă și aduce slavă și laudă cinstite și de viață Sfântului Cruz. Și